Adriana și astăzi poate vă întrebați de ce am dormit pe perna asta roz și plapluba este roz. E bine, pentru că astăzi o să facem 24 de ore în culoarea roz. Deci am poșeta mea roz și înăuntru am și caietul meu. Știu că vorbesc cam ciudat din cauza penei că mă înghesuie. Dar aici nu desenez niște lucruri, chestii cu contorsionist. Și mai întâi o să mă duc să mă spăl pe dinți. Am periuța roșie, roz, adică am ajuns și acum va trebui să iau periuța mea. Perfect. Și acum o să trebuiască să iau pasta de dinți, doar că n-am pasta de dinți roz. Asta, nici asta nu e roz. Așa că va trebui să folosim apa, cred. Ok? Tocmai ce mi-am amintit că n-am nici săpun roz. Groaznic! O să trebuiască să mă spăl decât cu apă și desinfectatul e albastru. Nu e roz. Nu există desinfectat roz, așa că va trebui să mă spăl doar cu apă. N-am nici prosop roz undeva. Asta este roz. Sunt singurele jucării roz care le-am. Deci jucăm numai locul jucării. Mi-a venit o idee. Pot să merg afară pentru că este cald. Uitați. Ok. Am ajuns la dulap. Și aici o să mă schimb de haine. Atunci. Ok, m-am îmbrăcat în această bluză și acum să fac părul, iar după revenim. Ok, am ajuns de ăștia care sunt toți roz. Wow. Așa. Măcat. Mare. Așa. Și norocul meu că pennyboard-ul meu este roz, deci pot să-l iau și pe ăsta. Nu prea știu să mă dau cu el, dar vedem noi. Ok, am stat destul la afară, nici nu prea aveam ce să fac, cum e foarte cald afară, așa că o să fac ceva de mâncare.
Gata, am terminat de făcut această dulceață, așa că acum pâinea și o pun pe pâine ca să rămân. Așa. Uite aici și acum bon apetit! Cam atât a fost cu video de azi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați like și să vă abonați. Pa, pa!